te auziți. Și o întrebare, ieri, dacă nu greșesc, președintele Iohannis a promulgat legea cu împrumutul 150 de milioane de euro. Totuși, premierul român susține că banii vor ajunge în momentul în care va fi un guvern funcțional la Chișinău. Cât sau în cât timp trebuie să fie investit noul executiv astfel încât să putem beneficia de acei bani? Eu mă aduc aminte de întrebarea adresată în această sală în ziua în care președintele României a reîntors în Parlament fără promulgare acest acord și am spus atunci că bine, îmi pare firesc și logic, fiindcă ar fi dorit să se asigure că aceste mijloace financiare care sunt destinate sprijinul parcursului european al Republicii Moldova vor ajunge tocmai în asemenea condiții în țara noastră. Și astăzi vreau să vă zic că slava Domnului și această decizie este una foarte logică. Mai mult ca atât, să vă zic cu toată sinceritatea, nu sub aspect politic, dar sub aspect foarte practic, tehnic, dacă doriți. Dacă președintele Iohannis nu întorcea în Parlament, dar ratifica atunci acest acord, a promulgat acum acest acord, sub aspect tehnic eu nu văd nicio diferență. Și vă spun de ce. Din practica mea, de la Ministerul Economiei, că am avut deseori de a face cu asemenea acorduri de împrumut, nu uităm, nu este un acord pentru un ajutor financiar nerambursabil. Nu este cadou. Este credit care va trebui să fie rambursat și vom trebui să plătim și procentele pentru acest credit. Doi la mână. Chiar și în momentul când un acord de împrumut este ratificat de ambele părți, creditorul este cel care decide în ultimă instanță când acest credit, în timp, când el să fie oferit.